și bine v-am găsit la un nou vlog. De fapt, primul vlog. Păi, asta se Suntem cu un prieten al meu, Cătălin. Salut! Salut! Da? Și, păi, dacă e să ne ducem până afară, să vedem, și rece ceva. Da, și acum ieșim din mașină. Și uitați, acesta este cireșul, dar nu se văd bine cireșul. Uitați-le. În vârful mai mult. Da, acesta sunt eu. La cap până la picioare. Da. Cătălin, îi vrea să mă zice cireș. Stai mă, dă. Stai mă, s-a rășit. Uitați cireșe. Cireș are. Uitați aici o cireașă. Da, este gustoasă. Haideți să intrăm înapoi în mașină. Da, păi suntem în mașină, de data asta suntem în partea cealaltă. Și înainte să închei episodul, vreau să... Acesta a fost doar un vlog scurt. Vreau să vă spun să vă abonați, normal, like, subscribe. Și pentru următorul vlog vreau să îmi spuneți voi întrebări și o să răspund în comentarii. Cum sunt, dacă nu v-ați uitat la primul episod, cum mă cheamă, bine știți cum mă cheamă, câți ani am, unde locuiesc, da. Păi sper să primesc, dacă eu mai fac încă un vlog în afară de următorul care vreau să-l fac, încă unul cu provocări, dacă primeți normal, în comentarii. Păi filmez de 2 minute și 4, 5, 6. Și sper că v-a plăcut acest vlog. Eu am fost Sebi, prietenul meu Cătălin, care se uită în oglindă. Pa, pa!